Dragii mei, astăzi mâncăm pește! Avem aici 2 păstrăvi, curcubeu, și aici avem 2 bibani de mare. Îi facem cel mai simplu posibil. Îi tranșăm, îi punem cu un pic de sare și îi prăjim cu mălai. Facem usturoi și mămăliguță. Atât. Ce ziceți? Și cu un vin alb. Păstrăvelul nostru îl tăiem bucățele mai mici, să putem prăji. Operațiunea tranșarea. Eu vreau să-mi iasă crocant, da? Deci îl fac, poate o să pot să-l mănânc cu tot cu oase, bucățele mai mici. Și îl pun cu sare și îl lăsăm 2 ore. Peste peștele nostru punem sare, generos, da? Îl amestecăm bine, îl băgăm la rece vreo 2 ore, după care îl prăjim. Peșticul nostru l-am dat prin mălai, am pus ulei la încins, focul nu prea tare să se ardă mălaiul și uitați-vă cum arată. După ce a stat un pic cu sare, uitați-vă cum sfârâie. Păstrăv curcubeu și biban de mare. Ce-mi place bucătăria? Uitați-vă. Bine. Mămăliguța e aproape gata. Peștele, priviți cum sfârâie. Uitați-vă ce face păstrăviorul aici. Uitați-vă cum se... ăsta e gata. Trebuie să fie crocant. Doamne, Doamne, Doamne. Avem mușteiul de făcut. Un pic de muștei. Un pic de muștei. Deci, ăsta prăjit în mălai, cu biban prăjit la fel, o mămăliguță cu mălai de țară și puțin usturoi. Miroase fantastică. De-abia aștept să mănânc. Un pahar de vin alb, da? Nu mai aștept.